Hai coi! Salutare, numele meu este Andrei și bine v-am regăsit la un nou video. Video ăsta va fi un pic mai scurt. Mă scuzați pentru asta. Hai să vă arăt ce vreau să vă arăt, dacă nu v-am arătat sau dacă nu am uitat puțin. Am avut și azi niște treabă. Uitați că zbor în Minecraft fără mod, dacă vreți să știți. Și foc, ala hadba. Nu mi-e frică. Haideți să mă culc. Dacă nu v-ați culcat, culcați-vă în Minecraft. E foarte tare. Așteptați 2-3 secunde și v-ați culcat. Foarte tare, bă.